Salutare lume bună, bun venit la un episod de Rosta. Știu că n-am mai postat de mult, dar că am pierdut fondul și l-am recuperat acum. Dar hai să ne jucăm și noi. Hai să bag niște meciuri la solo. Și scuzați-mă că filmez la ora 9, dar vreau să filmez de mai mult timp, dar că am fost ocupat. Mă, dar asta chiar că mă lăsă loc. Cât timp stau aici sunt safe. Ăsta arată ca Spike. Salut, Spike. Ce faci, Spike? Salut. Ești în zonă. De ce nu ții de meci? Salut, Spike. Nimeni pe acolo. Aha, deci nu vă zice, dar are doi. Bun. Credeam că e Jessica. Nu stai tu. Edel, pa. N-am treabă cu tine. Știu că acolo. Fiți teamerii! Lumea asta e plină de teameri. Ăia sunt teameri sau ce? Nu sunt. Bine, credeam că sunt teameri. Pleacă de aici. Ce fac ăștia? Aproape de 6.000 de trofei și... Ce vrei, nene? Plus 10. Perfect. Mai am puțin și fac rost de 8-bit. Diră așa stă frumos aici. Cu gine să mai dăm la solo. Hai cu un bo. Nu pot să filmez foarte mult. Că n-am timp. Că e noapte. E 2. Nu știu ce se uită la ora asta de dimineață. Gen aveți un video. La orice oră vă treziți aveți video. Gata pus. Gata livrat. Gata la comandă. Care credeți că câștigă? Că eu în niciun caz nu câștig cu ăsta. Că mie nu mi se mai reface viața. Și rar, numai din cauza că m-am scasă din joc de asta. Totuși mi-am 200 de trofee de făcut. Sau 300. Nu, 200. 300 sau 400 sau oricât trebuie să fac. Oricât pot să fac. Da, mai mult de 200. 300 ca să fac nu vine 6100. Vă zic pe cineva că e acolo. Cine vrea să facă 11.000? Adică lol. Bă, da, cât power mai găsesc? Aici era cineva acum câteva. Nine secund. Dari! Mori ursurât! Că nu mai HP! E acolo o bombă pusă. Unde credeți că e ăsta? Credeți că e cumva pe aici? Nu e, dacă nu venea robotul pe el. Salut, Dana Mike. Feature auto-attack-ul, așa. Recuperai și trofeele care le pierdui și le și în plus, perfect.
Dacă mai câștig multe meciuri. Nu am de 5 minute. Cred că filmez vreo 12, 13, 15, 13, nu știu. Să spuneți cât ați vrea să dureze un video. Lobby-ul când suntem în viață. 9 brawleri. Lobby-ul că mor. 2. Deci dacă mă întâlnesc cu... Nu știu ăștia unde sunt eu. Nu habar. Dar ăsta o să fie mort. E clar. Ce să mai facă el? Bă, nenică, vrei un robot? E free. Mamă, mă băgară la colț. Lasă-mă în pace. Nu vezi că am probleme cu robotul? I-am furat gagica și vine după mine. Ajutor! Na, mai fac că bulul era în față. Ce spuneam? Lobby-ul că mor eu, mai erau vreo 3. Că se ataca voia și da. Hermano, deja. Hai să ne băgăm și la Hot Zone. Ce e bun la Hot Zone? Ce challenge? Dar nu joc cu tic la Hot Zone. Nu sunt nebun. Cu cine să joc? Nu știu cu cine să joc. Ăsta. Ne. Cu Jessie. Jessie. Asta îmi place cel mai mult. Cine e în mijloc e boss. Cine nu e în mijloc... La revedere, papa. Adică asta e vorba. Ah! Mă doare! Haide că echipa mea nu stă atât deloc. N-a atins zona aia de jos. Poate că-ți fac. Uite și pe aia cu skin. Jumesiu Jess! Ajutor, Bi! Că ești proastă, Bi! Nu puteți să mai pun ăla, nu știu de ce, dar nu mi se pus. Hai că cât de cât ținem. Conducem locul din mijloc. Oh, nu. S-a ocupat tuneta. Vor să se pune și pe tuneta mea, nu știu. Nu, încearcă să ne oprească. N-aveți niciun efect. Eu fusei cea mai bună, fusei cel mai bun. Locul 1 e de-l. Un în top. La ce să ne mai băgăm? Ne mai jucăm un meci de Hot Zone. Și după aia ne mai băgăm la un meci de nu știu ce, nu știu. Vedem noi. Bă, nu da mine! Crezi că sunt noob? După ce că ceilalți erau prăfănoți și nu știau să vorbească. Na, tuneta mea știe să vorbească. Poate să spargă un save, dar nu poate să spargă o cutie, ai înțeles? Tot e puternică. Doar nu e nabă ca aia. Ce faci? Femeie. No. M-au distrus. E clar. Ăsta i-a făcut.
decât... Am revenit aici în direct și am câștigat deja. Noi vezi ce să mai faceți. Și cam... Mă juc mergi. Completez meciul. Asta e ultimul meci pe care îl mai joc. Zero. 2 minute poate să dureze meci. Dacă nu durează 2 minute... În 2 minute se termină, dar dacă pierdem... Remarcă, îl dau în judecată pe robot. You hate broccoli! Eu mănânc broccoli, Ulipi. Oh, no! Please! Nu vrei să ne certăm, robotule, cu cap de țână. Uitați-vă la el. E un robot cu cap de țână. Mai e puțin. Cred că sunt alea 13 secunde și... ba nu, mai mult e. Nu mai da, că mor. Nu vă întrebați ce se întâmplă. Salut, Bit. Tu ar trebui să-mi dai un hit și să-mi dai, nu știu, 2000. Nu l-am omorât pe prietenarul meu. Lăsați-l, care are un GP din ăla HD. Vreți să vedeți ce HD e? Dacă pune ăla acolo, el se duce după ăla că e HD. Are creier HD. Are creier HD. Și cu cât mai puțin eu. Deja vine cu armata lui de pișpidirei. De pișpidirei. Remarc, dacă îl mai ținem puțin... Nu mai reușit. Mai erau 5 secunde. Și cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa!